Anyway, da, suntem în tabăra aia și... Aoleu, dar ce... By the way, nu dați follow la dați follow la Nasty Here și nu dați follow la ăsta, îl cheamă Teo, dar că îi zic pără o să dar taci mă că... Da, știu că ți arunc diploma în foc. Da, seama că poate cine? Ei, poate iau diploma și ți-o arunc în foc. Lăsați, guys, pentru că da, se crede e deșteptul clasei în ghilimele, adică normal că nu e. Și dacă nu știați de ce am dat camera așa, e pentru că... Bă, dar nu-ți mai arăta bocancii, deșteptule. Bocancii. Deșteaptă în ghilimele. Da, ok, o să vă spun eu. Anyway, o să fac un videoclip când o să vorbesc de Teo. Storytime. Teo nu este un copil fain, e un copil prost. Și anyway, nu dați follow la el pentru că da. De ce să nu dea? Și dați... Bă, dar a pus asta din... a pus muzica din Dragon ăla. Cu Dragon. Anyway... dacă Teo mai zice despre mine, jur că arunc diploma în foc. Arunc diploma în foc și dau vina pe ăla. Pe ăla. Se stinge focul! Se stinge foc. Nu se stinge focul, se face mai puternic, nu știu ce face. Face ceva miraculos. Miraculos. Sunt așa! Sunt, dar voi? Da, după ce ți-arunc diploma în foc. Și care este reacția voastră? Mă simt foarte onorată. Cum te simți? Să postezi undeva. Teo nu te mai arunca în mine. Asta e Teo, guys, deci... Anyway, nu dați subscribe la Teo, pentru că de ce să dați la Teo? Dacă vreți, puteți să dați la mine, pentru că... Ok. Anyway, dați subscribe la Nasty Here, pentru că da, e băful meu. Și na, dați subscribe la